Alături de Tony Dijmărescu a fost, bineînțeles, Călin Pop, Fără drum, piesa pe care am ascultat-o la colecția de muzică Succesele muzicii românești. M-am pregătit, sunt gata să-l ascult pe Titus Andrei, sunt sigur, și voi la fel. Evenimente în actualitate. Campionatul european de fotbal și jocurile olimpice de la Tokyo. Am ascultat cu plăcere comentariile colegilor de la redacția Sport privind performanțele unor mari sportivi români de-a lungul anilor. Mai puțin la fotbal. O excepție totuși. Campionatul mondial din Statele Unite 1994, când echipa României a fost nu la 11, ci la un metru de semifinale. Ce momente! Să vedem ce va fi mâine. Iată, vin și eu cu două exemple de cântăreți, atenție, cântăreți români și ale lor rezultate de prestigiu în competiții sportive internaționale. Primul, Marcel Roșca, renumit solist de operă, voce de bas apreciată în țară și în lume. Românul nostru, artistul nostru, a concurat la tir sportiv, proba de 25 de metri cu foc rapid, la Jocurile Olimpice din Japonia în 64, a ieșit pe locul 6, și în 68 la Jocurile Olimpice din Mexic. Atunci a obținut medalia de argint. La aceeași probă a mai luat 3 medalii cu echipa la campionatele mondiale din 66, 70 și 74. Perioada interberică, Manole Stroici, solist de romanțe și tangouri, glas cuceritor, cântecele sale fiind ascultate și mult dorite în cele mai înalte cercuri. Începe să înregistreze în 1931 la Berlin, tangourile cu el având mare succes, repet, datorită glasului său fermecător. A doua mare pasiune, tirul sportiv, talere. 1932, Manole Stroici devine campion mondial, după care reprezintă România la mari competiții internaționale. Stroici, multiplu campion, noul conducător al statului român, Ioan Antonescu, îl numește în 1940 șef al sportului românesc cu rang de secretar de stat. Manole Stroici s-a ocupat cu multă competență de mișcarea sportivă din România, fără a se amesteca în politică. La colecție, cântărețul campion și epoca sa. Într-o seară ai vrut ca să glumești, răsfățată domnișoară, și mi-ai dat suspin cu râs de copil, sărutul ce-nfioară. Nopți înfrigurate am petrecut, retrăind aceleași clipe, ce-au luat în zbor pe aripa lor. Visul abia început, o sărutare ce mi-ai dat, de tine viața mi-a legat. Drept bucurie și balsam, doar sărutarea ta o am. Cu gura ta tu ai trezit, dorința tine împlinit. Adâncă urmă a lăsat o sărutare ce mi-ai dat. Ce ușor se naște un vis frumos și ce greu apoi trăiește. Tu nu poți să știi cum în nopți târzii un chip mă urmărește. Ce ușor se nasc povești de amor și pierd fără nicio urmă. Nu pot să înțelegi cum în nopți întregi mângâi același cum dor.
ta, tu ai trezit dorința tine împlini. Adâncă urmă a lăsat o sărutare ce mi-ai dat.